și întregul sat, Dumitrița e cu voi. Astăzi călcătăm limba cu cele mai populare cântece de la petrecerile moldovenilor. La moldoveni nu trece un an fără de petreceri și nicio petrecere nu-i fără muzică. Știți ce mi s-a părut interesant? La fiecare nuntă și la fiecare cumătrie, moldovenii dansează după aceleași cântece. Și am zis că haideți să luăm fiecare hit în parte și să-l analizăm. În primul rând, nu e nicio petrecere să treacă fără de sârba de mult a Zinaidei Julia. De obicei, cântecul ăsta a fost cam la mijlocul petrecerii, când toată lumea e călduță, o leacă transpirată și foarte veselă. Și poate că nu vrea toată lumea să danseze, dar harisma Zinaidei Julia îl face pe fiecare moldovean să meargă la o sârbă. E sărbătoare și răsună muzica, voi bune noapte să inima. Păi verdi și-n schiperi, mă întâlni puicuța ieri, mă întâlni puicuța ieri. Nu-s frumoase versurile astea, sunt așa de epice, cu toate că eu nu cânt așa de frumos ca și Ion Palade. Analizam eu de ce 5 schiperi. Schiperi, pentru cei care nu știu, înseamnă ardei. Poate dragostea lor e așa de evoluată, e așa de profundă, e de 5 stele. Dar 5 stele e banal, așa că, posibil, cel care a compus piesa că să fie schiperi, să fie la fel de iute și la fel de fierbinte ca și temperamentul și ca și iubirea la moldoveni. Dispoziția de la Geaga Geaga. Nu mai ascultați-l! Adevărul e că acest cântec debordează de senzualitate și povestea din spatele lui e așa de emoționantă. Femeia stă acasă zile întregi, face mâncare, spală vasele, dă cu aspiratorul, spală hainele, le calcă, leagănă copiii și după aia vine soțul acasă după o zi întreagă de umblat degeaba, că nu prea face mare lucru, mai ales vara, așa cum se cântă în piesă. Și tot merge prin oraș, prin sat, vorbește cu lumea din sat, bea câte un pahar de gin cu vecinul Vasea. După asta se dă și la bar să bei o bere cu vecinul Petea. Și se duce acasă și tot lumea de soții se pune în pat, pune televizorul și se uită la fotbal. Și femeia, enervată, că de ce bărbatul nici măcar nu observă ce-a făcut el, îi zice că încearcă, observă-mă. Eu sunt așa de frumoasă, hai, fă-ți curaj. Și până la urmă, moldovenii sunt oameni fierbinți, chiperii la dânsii îs iuți, temperamentul, cum am mai zis, e fierbinte, deci de ce să nu le placă așa o piesă de sexuală? Eu știu, băieții tot mai umblă pe la fete în sat, dar tu vii, dar nu-ți faci datoria de bărbat. Tu vii cu flori, cu vorbe multe, toate sunt zadar, chiar dacă în sat ești superstar. La prins pește toată ziua și de un pescar, cum la livadă să nu șadă omul gospodar. Numai eu stau fără treabă toată ziua în sat, că n-am bărbat adevărat. Era să uit să spun despre cântecul care prezintă personalitatea moldovenilor ca niciunul altul. 99 de cumătri de Igor Cuciuc. Atunci când răsună această piesă la difuzoare în petreceri, moldoveanul merge la horă și își imaginează cum ar fi să aibă și el 10 prieteni care să-i vină la zilele de nașteri, să-i aducă foarte multe flori, foarte multe sticle și foarte mult bani la plic. Adevărul este că moldovenii își fac o droaie de prieteni ca să aibă după aia sviazuri, adică pile, să aibă cineva pe care să le pună o vorbă bună la momentul potrivit și după
după aia să vină la anunțile copiilor lor. Moldovenii gândesc în perspectivă și după aia vor să aibă și pe cineva cu care să mai cestească câte un pahar de vorbă și de vin la bătrânețe. Doar cu mătrul meu e alături mereu, el va rămâne așa în inima mea. 99 de cumătri lângă mine am, 99 de cumătri la un moldovan. Pentru 99 eu paharul am ridicat, 99 de cumătri Dumnezeu mi-o dat. În ultima vreme, ai noștri sară sus ca nebunii la fiecare petrecere la cântecul Moldovenii s-au născut interpretate Zdop și Zdup. Și e adevărat, băieții ăștia au făcut o treabă foarte, foarte bună. Cred că nu există nicio petrecere de moldoveni în străinătate la care această piesă să nu cânte în difuzoare. Și de fiecare dată ei o aud, se bucură de parcă ar fi la ei acasă. Bravo, băieți! Și să mai continuați cu așa piese pentru că ne înaritează și ne sufletesc. În general, toată muzica pe care o ascultă moldovenii e făcută ca să aducă veselie. Așa că haideți să aplaudăm pe oamenii ăștia care știu să se distreze, indiferent ce ar fi. Atât pentru azi. Dacă vă mai vin idei de piese care le ascultați la petreceri, scrieți în comentariu despre ele. V-am pupat! Noi ne vedem săptămâna viitoare la Vlog de Moldoveancă. Dați like, dați subscribe. Până atunci, să știți, îi iubesc pe moldoveni și pe toată lumea.